Ia să vedem ce a venit Bella. Trebuie să punem o ștampiluță pe facturică. Da? Să nu uiți asta. Știi că te-am învățat, da? Când vine marfa, trebuie să semnăm de primire. Da, mama. Hai să semnăm, uite aici. Punem o ștampiluță, ce spui? Așa, și te duci și mulțumești, da, la agent. Ai grijă să nu cazi, iubita. Hai înapoi, hai aici înapoi. Hai să punem o ștampiluță și să... Bella, da, mulțumim frumos. Vino aici, Beluța. Da. Punem ștampiluța. Da, și gata. Am recepționat marfa. Bravo, Bella. Ești cea mai bună asistentă. Mulțumim frumos. La revedere. La revedere. Ia. Trebuie să verificăm acum dacă am primit marfa corectă, da? Hai, ne apucăm de treabă.